Coco! Hai că v-am pregătit o bunătate, Coco! Ei, ce vă urmărește? Coco! Salutare! Cum putem să tratăm în mod natural diaria la păsările noastre din curte, de chiar și la puii de găină, dar și cât este de periculoasă? Haideți să vedem, dragi prieteni, împreună și la păsări este foarte periculoasă sau găinațul moale. Este extrem de periculoasă și poate să ne afecteze grav găinile, păsările noastre din gospodărie, chiar și puii de găină. Așa că dacă noi vrem să le tratăm în mod natural, dar să și prevenim această problemă și să nu mai avem niciodată problemă cu diaria la păsări, putem să ne ajutăm de ceaiuri naturale care ajută foarte bine în această problemă. Astăzi vreau să vă zic cum tratez eu diaria la păsări, cât de sănătos este, dar și cât de bun și benefic este. Bineînțeles, după cum vedeți aici am un ceai făcut, ceaiul de mentă, după cum știm, ne ajută și pe noi atunci când avem probleme cu stomacul și în același timp ajută și păsările. Ceaiul de mentă este foarte ușor de făcut. E o mentă de la noi din grădină, după cum vedeți aici. E o mentă pe care eu am pus-o la uscat, că avem aici în grădină. Și o folosim pentru ceai la păsări. Dacă în caz că nu aveți mentă acasă, atunci puteți să cumpărați, fie cumpărați mentă de la magazine naturiste, de la Plafar, sau fie luați acele pliculețe de ceaiuri de care aveți. Dacă nu aveți mentă acasă sau mentă uscată de la voi din grădină, puteți să folosiți și ceaiurile care le găsim în magazine și pur și simplu ceaiul care îl folosim noi. Aici am făcut ceai de mentă, eu deja l-am făcut și o să vă arăt cum să îl faceți, dar și cum să-l dați corect la găini. După cum vedeți, este un pic mai, eu l-am făcut mult mai concentrat și o să-l diluăm cu apă. Dacă voi vreți ca să faceți un tratament la găini, pentru că găinile voastre sunt bolnave, au diaria moale, chiar și puii de găină, atunci optați ca să le dați ceaiuri. Ceai de mentă este foarte, foarte bun. Bineînțeles, o să vorbim și de alte lucruri care ajută, mai este și medicamente care le puteți găsi, care vă ajută păsările, dar și ceaiul este foarte bun. Eu tratez foarte mult cu ceai, mai ales acum că este perioada de iarnă, unde e ca și un supliment, are plin de vitamine, dar ajută și la o digestie bună și ajută și la căile respiratorii și ajută la mai multe, are mai multe proprietăți pentru păsări. Noi o să-l diluăm. Eu am pus un litru de apă, l-am pus la fiert și am pus cam așa cât luați cu 3 degete, eu am lăsat aici și crânguțele, atâta cât luați cu 3 degete, nu puneți extrem de mult. După ce l-ați lăsat la infuzat, 10-15 minute, trebuie să lăsați să stea pentru că toate uleiurile și toate proprietățile care le are menta o să fie în apă. Dacă nu imediat după ce s-a fiert, că eu l-am fiert împreună cu menta, bineînțeles dacă aveți plicuri atunci nu mai îl fierbeți, puneți în apă clocotită. 3 plicuri, dacă în caz că aveți plicuri, 3 plicuri puneți la 1 litru de apă clocotită, îl lăsați să infuzeze 10-15 minute și după aia îl puteți da la găini. Bineînțeles, îl amestecați cu apă, nu îl dați așa pentru că este prea tare. Dacă vreți să-l dați așa direct, atunci îl faceți mult, mult mai diluat, nu îl faceți așa tare. La 1 litru de ceai îl amestecăm cu 3 litri de apă, eu am aici 3 litri de apă de la robinet, 1:3, așa amestecăm, indiferent ce ceaiuri facem, în principiu 1:3 amestecăm. Îl dăm timp de 5-7 zile, o dată pe lună, să zic așa, cam să zicem o săptămână, maxim o săptămână, între 5 și 7 zile. Niciodată nu-l dați așa simplu, pentru că este prea tare pentru păsări și nu mai este atât de sănătos. Dacă îl faceți ca tratament preventiv sau doar vreți să mențineți găinile sănătoase, și sunt sigură că toată lumea are mentă în casă, dacă nu puteți să cumpărați de la magazin, că este foarte ieftin, este nimica toată și menținem în așa fel și păsările sănătoase acum pe parcursul iernii. La pui de găină, dacă faceți mult, mult mai diluat. Deci la pui faceți mult mai diluat, nu îl dați așa tare ca și cum îl dați la păsări, la adulte.
Este bun și la găini, și la rațe, și la curți, și la gâște, pentru că noi avem și gâște și o să punem și la gâște. Puteți să dați la orice păsări aveți voi în gospodărie. Dar atenție, dacă aveți pui, atunci diluați-l mult mai tare. Puneți, de exemplu, 1 litru din ăsta de ceai la 3-4 litri de apă sau îl faceți mult mai slab, nu îl puneți atât de tare concentrat și îl dați timp mult mai scurt. Adică puneți la jumate timpul, nu-l dați între 5 și 7 zile pe lună. Deci nu dăm în permanență ceaiuri la găini pentru că nu este ok. Bineînțeles, acum când este iarnă și schimbăm apa la păsări, nu mai schimbăm normal mult mai des pentru că îngheață, atunci le dăm dimineața, dacă a înghețat, îl schimbați și puneți apă proaspătă, nu le mai faceți ceai, dar le faceți în fiecare dimineață. Eu în principiu dimineața dau la păsări ceai, le răsfățăm și pe ele pentru că este iarnă, este frig și le ajută și pe ele și mai ales ajută și la căile respiratorii pentru că, după cum știți, iarna în principiu se îmbolnăvesc găinile cu horcăitul, cu respirația, cu diaria, cu toate, pentru că este iarnă, este frig, răcesc și ele și le ajutăm. Așa că, la păsări adulte, 1 litru de ceai la 3 litri de apă, l-amestecați și îl dați la temperatura camerei, nu trebuie să fie fierbinte. Dacă în caz că vedeți că găinile voastre nu au numai diarie moale, au și cu sânge, atunci trebuie să știți că este cocidoză și acest ceai nu o să vă mai ajute, atunci mergeți de urgență la medicul veterinar ca să vă dea un tratament specific pentru problema care voi aveți. Acum amestecăm ceaiul și îl dăm la găini. Vreau să vă arăt mai bine să vedeți și menta. Vedeți, este mentă de la noi din grădină. Am lăsat-o și cu crenguțe și fără. Nu este ideal să o țineți în așa cum o țin eu în ceva, ăsta e metal, dar deasupra eu pun așa roată o cârpă care pun cu un elastic și este ok pentru că n-am acum o cutie de carton, dar țineți-o de obicei în cutie de carton sau pungă din alea de hârtie. 1 litru de ceai la 3 litri de apă, după cum v-am zis, facem 1 la 3, nu îl facem așa concentrat, 1 la 3 este perfect, vedeți că este un pic și călduț pentru că afară este destul de frig și eu l-am făcut mai devreme. Îl amestecăm, vedeți cum arată foarte bine și îl dăm la găinușele noastre. Aici avem și gâștele, liba, dar găinile noastre toate sunt acolo. Co. Vedeți, aici stau găinile noastre acum pe timpul rece pentru că mai iasă și ele afară și atunci le-am pus aici paie și ele pot să stea acolo foarte bine. Coco. Hai că v-am pregătit o bunătate, Coco. Nici ce vă urmărește. Coco. Am pus ceaiul. Coco. Aici avem mâncarea, mai aruncă ele pe jos. Toți care aveți găini știți că și găinile mai aruncă pe jos. Și aici avem mâncare. Coco! Ce faci, Coco? Încercăm să le menținem să fie cât mai sănătoase și să avem grijă la alimentația și la ce le dăm, atunci păsările noastre să fie bine sănătoase. Dar uneori când ele se mai îmbolnăvesc, mai trebuie să mai mergem și la medicii veterinari pentru un tratament special. De fiecare dată eu am zis acest lucru. Tratamentele naturiste mai mult previn. În unele cazuri, care sunt cazuri ușoare și la început tratează. Dar dacă voi vedeți că aveți o problemă gravă sau o problemă care nu puteți să o rezolvați așa într-o zi, mergeți de urgență la medicul dumneavoastră veterinar și să rezolvați problema, pentru că uneori doar la medic putem să rezolvăm unele probleme care le avem noi la păsări. Dar în mod normal, dacă noi avem grijă de animale și le dăm alimentația care trebuie și mâncarea care trebuie, nu o să ajungem la asemenea probleme, dar într-adevăr se mai întâmplă și acest lucru. Dacă voi în caz că vedeți că aveți o pasăre bolnavă, atunci izolați-o și mergeți de urgență la medicul veterinar. Dar dacă vreți să le mențineți sănătoase, așa cum facem și noi, după cum vedeți, ele sunt libere, nu le ținem închise și ele tot ne fac ouă pentru că avem grijă la alimentația lor, ce le dăm de mâncare. Bineînțeles, pe perioada asta când este frig și îngheață apa, trebuie să avem grijă să nu înghețe nici apa, pentru că apa este foarte importantă și pentru noi oamenii, dar și pentru animalele noastre.
Așa că dacă vreți să administrați acest tratament natural care și previne, dar și tratează, nu ezitați să-l faceți, dragi prieteni, chiar dacă nu aveți nicio problemă la păsările voastre, pentru că diaria este periculoasă și poate să ducă chiar și la decesul animalului. Dar este și o problemă că poate să fie mai multe cauze, poate să fie bolnavă, poate să fie o cocidoză, poate să fie din cauza viermilor, poate să fie din cauza frigului, poate să fie extrem de multe lucruri care ar putea să afecteze sau să provoace această problemă, să zicem, pentru că și asta este o problemă. Dar în mod normal ceaiul de mentă ajută și tratează diariile. Așa că faceți un amestec de 1:3, 1 litru de ceai, 3 litri de apă și dați-le să bea la găinile voastre o dată pe zi, în principiu dimineața, pentru că ele atunci sunt cele mai setioase. Și dacă vedeți că nu le place, pentru că are o aromă, după cum știm, ceaiul de mentă are o aromă foarte puternică, dar și plăcută în același timp, o să-și dea drumul și o să bea când lor o să le fie sete. Faceți acest lucru maxim 5-7 zile pe lună. Nu faceți, nu exagerați să faceți non-stop. Este suficient. Dacă v-a plăcut, dragi prieteni, acest videoclip, nu uitați să-mi dați un like, să-mi lăsați un comentariu, bineînțeles, puteți să distribuiți, să vadă și prietenii voștri, poate îi ajutăm și pe ei unele probleme, sunt sigură de asta. Avem multe tratamente naturiste, dar și cum ținem animalele și cum le creștem noi, la noi pe canal, pe playlist-ul de găini sau de gâște. Până data viitoare, dragi prieteni, aveți grijă de voi, de animăluțele voastre și de tot ce iubiți voi. Eu vă salut cu respect, v-am pupat numai bine, ceau, ceau!